M-am săturat de Loganul ăsta. Mă duc în târg să văd ce găsesc. Doamne ajută să găsesc ceva bun. Bună ziua! Bună ziua! Aveți o mașină bună de vânzare? Că m-am săturat de Loganul ăsta. Da, avem. Veniți înăuntru. Sper că vă place. Hai să dăm o tură. Merge de rupere.